O, trecut deja 7 ani, bă, am să zic din nou chestia aia. Trece timpul cât te distrezi, bă. Bill Bat din Vaslui și-a tăiat vecinele care îi ceruseră să dea manelele mai încet. Tatăl i-a sărit în ajutor cu toporul. Ce pula mea e asta? Cui i-a sărit în ajutor? Tatăl i-a sărit lui ăla în ajutor. Cred că în timp, cred că... Ca l ajute să le taie pe alea? Nu înțeleg. Da, cred! O, Mamă. Mamă, asta e înainte să existe pui la rotițoare? O kebab? cred că acum încercau diferite rețete și acum încearcă oameni sau ceva. Nu. Dar ce faci, bro? Strânge ecranul. Bă, îmi fură neuronii. Da, leu. Păi bine că nu l-a nimerit pe Daniel să-i fure neuronii, că... Murea de foame. Transmitem live-ul ăla cu vreo oră delay. Da. Fiu sigur că nu zicem nica. De ce să zicem? Da, și-o spui zice mereu. Păi da, el are voie. El are voie că are PES-ul, nu l-ai văzut? Dar nu-i că de gen, face... Ambele așa funcționează de la început. Păi dar nu doar el, gen, văd că se uită pe Omegle. Bro, termină! Nu poți să fii rasist împotriva oamenilor albi. Păi sunt noi albi care îi zic lui. Ah. Gen, erau niște fete și eu zis Mamă! pe unde te găsim, pe ăla cu camăcăiul pe undeva. Mamă, uite, ăsta literalmente eu în 1700. Adică eu în 1700, că eu... Dar tu nu erai vreo așa de tânăr în 1700. Pe bune, tu ești ăla din poză. Din poze! Din poze! Stai de să eu. Daniel e primul om din poze. Oare am kilos pe mine? Ești ăsta din cheatră. Păi dar de unde știi că s-a inventat chilații? Caută pe Google acum when was underwear invented. Eu nu înțeleg de ce s-au inventat chiloții, că până la urmă, dacă nu inventau, nu-i mai căcam. Păi nu, cred că cai direct pantalonii și auzi că trebuie să fie scurt. Păi da, bă, dar măcar nu mă căcam pe mine, căcam pantalonii. Da? Fii atentă. El? Dacă trebuie să mă pun în locul perfect. Au! Nu vreau. Nu a dat un măr. Băi, ai furat mărul, acum ești căutat în 3 țări diferite. Hai, n-ai văzut nimic. Mama, ideea Dar de tu îți faci coloana sonoră la joc? Că Da. te pricepi. Eu fac și coloana, și picioarele, și mâinile, și tot. Mamă. Uite, am conectat. Băi, veri, cum au trecut 20 de ani, băi, așa instantaneu. Insane. Bă, fără mișto, jocul ăsta arată oribil pentru un joc din 2014. Ui! Aha. E mișto. Mamă, Bird's Eye View? Acolo sus, chiar acolo, da? Acolo pe LOD-ul ăla? Cu crucea aia. Pe LOD-ul ăla de l-am dat jocul la Very High și se vede așa? Ce tare! Rudari sunt... Poți să zic că tot un fel, dar numai că nu sunt țigani, numai sunt ei mai negri așa. Rudari? Da, rudari. Asta n-am mai auzit. What kind of low income slang is that? Exact, la uite. Uite, 1789, exact când a început CFR-ul prima călătorie în jurul lumii. Nu am cum să dovedesc că nu a spus așa ceva, deci... Mamă, ce convenabil e acest căruță de fân. Da, era acolo pe biserică. Ca de obicei acolo stau căruțele de fân în caz de vrea să aterizeze vreun cal. Da, Da. să aibă acolo. Da, să aibă unde mânca. Iar ce intre dinți? Mamă, ce scribos. Mai ai? Uite, am și eu, bă. E problemă. Bă, dar mă urmărești peste tot. Ești demonul meu. Hai, nu pot să-l omor odată și gata, cu uite, am de aia la mine. Ia uite și pe ăsta. Bro, asta zici... Nu e piscal. Scoate, bă, sabia, pișama și pe el. Ce rasa?
Mă, ce da. Tare tu ăla în scală. Are fel de Tarabostes. Mă, Da, ne-am tăiat un pic cu săbile. Hai, ne vedem mai târziu, mai pe după amiază, da? You boy! Swap! Nu mă împușcați, vă rog eu. Murdării de free running. Da. Shut up, shut the fuck up. mamă, alergi pe gratis? Ce? Alergi pe gratis. Le păgat. Da, free running. Mă, ce? Ce scrie aici? Cocaine? Unde mă înscriu? Sper că e bătaie cu Cox. Uite, ăla e moribat. Foarte frumos, băieți. Ah, da. Ștefan cel mare. Aici este Ștefan cel mic. Cristel, Da. parcă nu așa era. Așa o fi fost, dar nici n-am trăit pe vremea lui să zică Daniel. Da, nu sunt sigur, dar așa am auzit, că era mic de statură. Da, așa știu și eu. Când îi bag glonț în capul ăsta vere? Lui Ștefan cel mare? Cred că ai ratat. Arată puțin. Câteva secole, câteva după amiez pentru tine cum ar veni. Acolo-i Bucureștiu, acolo-i Sulina și acolo-i San Francisco, futu San Francisco, maglei. Păi dacă vreau să văd toată harta 3, dar să mă sui pe cea măsii. Dă-te bă la o parte, bă. Nu vezi că sputi bocile de aici la distanța asta. Sputi bocile prin pantalone. Higsoțieti. Mergem la societatea drogată, aparent. Să stai lângă unul în autobuz și după aia când se ridică însă din mirosul de bui și de... Frame-ul și pe aceea, hopa, cați în 30 de frame-uri și nu spre render, dus in game, dar efectiv te limitează. Hai, da, ce frumos m-am îmbrăcat ei. Altceva? M-am venit la discoteca din sat să ne batem puțin. Eu sunt foarte... Bine că eu trecut asta prin cap, că uite, acum se termina jocul, de exemplu. Hopa! Dar ce șosete boasă! Ce șosete boasă am! Am dat afară. Da, tu cine ești, băi? Statul român să mă controlezi tu pe mine? Băleu! Cum am putut să uităm că e fan Craiova? Mi-a dat ăsta cu pumni în cap și eu am completat memoria, cică. Mă, ce? Păi ți-a completat el. That's fake as fuck. În memoria. Mi-am amintit. Sandu, om bun, băi. Cred că Sandu a arătat cazul ăsta, că se pare că ajung după gratii. Wow! Wow, Aleu. face fute peretele? Bă, na. Fiecare cu scenare, ce pula mea. Peretele după 9 luni. Mă, și mi-a zis că sunt în iad. Mă, ce? El se credea că vorbește cu măța, mă ia la mișto. Pe spot, vezi că poate mă piși pe tine, băi. Vreau să mă culc? Ăsta e canon eventul meu? Bine. Noapte bună. Canon eventul tău este dormi. Mă, și face figuri, nu știe că peste 200 de ani copiii de la căminele de la Politehnică să învelesc cu parchetul de pe jos. 200 de ani o să aibă și ei baie în camere individual. Dacă mai există parchet. Da, dacă nimerești o cameră cu parchet. Dacă nu te învelești cu lambriul din colțul camerei. Faci tu niște ciment în cameră, te mergi. Fac Coca-Cola la robinet, be like. Mamă, când intră Coca-Cola aia la robinet, cele mai bune zile. Scuze, avem doar Pepsi.
Pepsi, mă, tai sexy. Mamă, l-am bătut pe Iisus Hristos să cap pe el. Zi Pepsi, Daniel. Hai, Daniel, că și-o am zis. Zi Pepsi. Pepsi. Bă, tu ai moartă. Kill the guards. Nu neapărat kill așa cu dramatic. Kill. E un geam lângă. Bitches mist. Vezi cum a... Hai, că mai am după. Poftim! Uite, Ubisoft AI. Mor. Păi Bluetooth. Se aude din camere de la mine. Your Bluetooth device is ready to pair. Uite, toată lumea să Și pe aceea, plece. ding ding, ding ding, ding ding, ding ding. Marș, bă. Deci când auzi asta pe stradă, înseamnă că este Vlad nebunul. Your Bluetooth device is ready to pair. Mierda. Mamă, oare să apară logo acum? Pare un moment foarte bun să apară logo-ul. Ubisoft Presents. Logo-ul da. Prezenți, ce prezenți? Uite toate modelele alea cum arată pe very high. Ce prezentați, băi? My God. Uite, mie-mi țuică. Deci manușul meu e de la, cum îi spune, e de la monocrom. Poftim. E om monocrom, nu știu cum să-i spun așa. Monocrom într-o singură culoare. Mă, ce? E negru, e negru. Bă, ce zici tu acolo, măi? Încerc să nu mai forțez delay-ul ăla de o oră. Uite, mă uit aici foarte atent și văd că ești prost. Natus. Amogus. Amogus. Ah! Amogus. Amogus. Am fost asasinat. Timpul pentru emergency meeting. Amogus. Emergency meeting. Da, emergency meeting. Amogus.